Alba nu pare a fi pe placul guvernului USR la împărțirea banilor, cel puțin potrivit unui document oficial al cabinetului Ponta. Concret, în acest an, județul nostru va primi mai puțin bani pentru plata salariilor din primării și din Consiliul Județean. Cheltuielile de personal aferente unităților administrativ-teritoriale din România pentru anul 2014 sunt de maxim 19,5 miliarde de lei. Cu circa un miliard mai mult față de anul trecut se arată în ordinul comun emis de Ministerul Dezvoltării și Ministerul Finanțelor publicat marți în Monitorul Oficial. Conform documentului, județul Alba va primi în acest an cu 3 milioane de lei mai puțin pentru plata angajaților din primării și din Consiliul Județean. Dacă în 2013 executivul acorda 355 de milioane de lei pentru respectiva secțiune, în acest an în Alba vor ajunge 352 de milioane de lei. La nivel național, județul nostru se află printre puținele cărora li se alocă mai puțin bani comparativ cu anul trecut. În aceeași situație mai sunt administrațiile locale și județele din Sălaj, Teleorman și Tulcea. La nivelul regiunii centru, județele Sibiu și Brașov au primit cu aproape 20 de milioane în plus. Mureș cu peste 10 milioane, Harghita cu 5 milioane, iar Covasna aceeași sumă ca și anul trecut.